profesor Maxim Gheorghe, 71 de ani, absolvent al Colegiului Național Gheorghe Roșca Codreanu din municipiul Bârlad, ultima promoție cu 10 clase în 1957, când am reușit la vârsta de 16 ani la Facultatea de Științe Naturale Geografie, Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. După terminarea studiilor, în 1962, cei 120 de absolvenți ne-am răspândit în toată țara, ulterior și dincolo de hotările României. Eu am fost repartizat în învățământ superior la Universitatea din Bacău, înființată în 1961, la Facultatea de Biologie, unde șef de catedră era domnul profesor dr. Hasan Gheorghe, fostul meu profesor de la Iași și primul rector de la Bacău. Paralel cu organizarea și dotarea laboratorului de anatomia și fiziologia omului și cu pregătirea profesională, s-a derulat și viața mea de familie. Sunt căsătorit din 1968 cu Lucia Maxim, profesoară de istorie, și avem un băiat de 43 de ani, absolvent al Facultății de Electrotehnică din București în 1994. El este căsătorit cu o colegă de facultate și ne-au dăruit împreună un nepot, Alexandru, acum elev în clasa a 8-a, ce reprezintă mândria întregii familii. El are 1,84 înălțime și două mari pasiuni, calculatorul și basketul. Am predat anatomia și fiziologia omului la Facultatea de Biologie, Educație Fizică, iar după 1990 și la secția de kinetoterapie nou înființată, până în anul 2007. În mai 2011 am fost invitați la aniversarea a 50 de ani de existență a Universității din Bacău. Am avut satisfacția ca 45 din acești ani să particip și eu la dezvoltarea și consolidarea acestei instituții de care rămân profund atașat. Menționez că după terminarea studiilor universitare la Iași, majoritatea colegilor am păstrat legătura între noi, informându-ne despre evoluția noastră la sesiuni științifice, ajutându-ne reciproc în multe situații. Pe lângă aceste acțiuni sporadice, am organizat și 3 întâlniri jubiliare, respectiv la 10, 25 și 40 de ani. Anul acesta am stabilit aniversarea semicentenarului promoției noastre pe 2 iunie. Menționez că promoția noastră se mândrește și cu un academician. Așteptăm cu multă nerăbdare această întâlnire de suflet. Să ne bucurăm așadar!